Bine v-am găsit, excelența voastră! Salamat Sizbe, Calcalai. Sunteți o legendă în Kazakhstan. Misiunea mea a fost între 2002 și 2008, practic 6 ani. O misiune diplomatică lungă, perioadă în care am dedicat foarte mult timp, efort, energie, eu i-aș spune entuziasm și multe altele. Idei de a-i găsi pe ai noștri, risipiți prin stepele Asiei Centrale. Eu am scris un articol la vremea respectivă, Stepa Kazahă, pământ al făgăduinței. Primul val masiv. Atunci au fost, din cercetările mele, circa 9.000 de familii care au plecat voluntar, dar oarecum, chiar ei mi-au spus, ne-au amăjit, bre. Au fost amăgiți, li s-au promis pământuri, ceea ce în Basarabia nu primeau, și s-au dus. Au mers 6 luni cu carul cu boi până acolo. Parte dintre ei au fost șocați să vadă că au ajuns într-o stepă și pământurile făgăduite nu erau comparabile cu cele din Basarabia și mulți au făcut drumul înapoi. Asta a fost un val puternic care a cuprins nordul Kazahstanului și sudul Rusiei, Siberiei. Valul 2 puternic a fost procesul deportărilor. 12, 13, 41, 49, 51, 52. Am găsit în arhive și am cercetat circa 4 ani arhivele din Kazahstan. Peste 8.000 de prizonieri români în stepele Kazahstanului au fost făcuți prizonieri provenind din rândul militarilor români care au fost încercuiți la Stalingrad. În septembrie 2003 am dezvăluit primul monument în memoria prizonierilor români care au ajuns după bătăliile de la Stalingrad. Au ajuns în lagările din Kazahstan, în speță lagărul 99 de la Spassk, circa 30 de kilometri de orașul Karaganda. Și mă mândresc cu acest lucru. Sunt 25 de ani de la încheierea primelor relații între două state noi, democratice, născute din comunism, România și Kazakhstan. Și noi facem această a treia parte a documentarului, cumva uitându-ne la ce înseamnă două democrații care nu seamănă una cu alta, sunt foarte diferite, dar care încearcă acum să se apropie. Ministrul de Externe, atunci Adrian Năstase, a vizitat toate cele 5 state din Asia Centrală, încheiind cu fiecare protocole privind stabilirea relațiilor diplomatice. Văzând potențialul, cred eu, asta a fost criteriul, potențialul economic. Kazahstanul este una din țările foarte bogate în resurse naturale. Când am ajuns eu acolo, era un soi de relație amiabilă, o țară cu care nu aveam probleme, dar am simțit că se putea face mai mult. În 2003, după un an de activitate, eu am moștenit acolo, la sosirea mea, un volum al schimburilor comerciale de 90 de milioane de dolari. După 6 ani am lăsat 1,7 miliarde. Nu e o laudă, dar atunci Ministerul de Externe mi-a conferit diploma de cea mai dinamică activitate economică a diplomației românești. Pe acest criteriu, iar președintele României, un ordin național, un singur om la post, eram eu și soția mea, am încercat să mișcăm munții din loc. În timpul meu au fost create 12 companii, societăți mixte de colaborare economică, în domeniul petrolier și nu numai. Ce ați învățat de la ei? Pornim de la chestii primare, au determinare, știu ce vor. Sunt pentru prima oară în istoria lor, în istoria devenirii lor, sunt pe harta lumii, ca stat. Automat apare sentimentul de afirmare. Au și din ce? Au și cu ce? Având o elită de politicieni școliți, educați, Kazahstanul este un model, dacă e să ne uităm la ceilalți 5, este un model tocmai pentru că dispune de imense resurse naturale. Și alții ar face-o din zonă, dar nu au aceste resurse. E o țară care are ce spune pe arena internațională, o țară care și un popor care vibrează, sunt profund patrioți. Timp de 25 de ani, Kazakhstanul a perseverat în consolidarea diplomației sale pe arena mondială. Mulți se întreabă încă de unde această știință a negocierilor în relațiile internaționale. Bine ați venit, Daniela!
Rahmet Aygul. Казахская дипломатия, скажем, она уходит в историю глубокими корнями. А иначе как бы мы удержали такую огромную территорию? Охотников на нее, поверьте, было очень много в течение всей нашей истории. Но как вот сейчас мы занимаемся новым прочтением нашей истории, наши историки занимаются, изучают архивные документы, переписку между нашими ханами и царями и руководителями других стран, соседних государств. И очень многое можно оттуда увидеть, и очень многого можно почерпать интересного из этих документов. Тут я хотела бы как бы в скобках сказать, что, к сожалению, в советское время мы нашу казахскую историю не изучали. Она считалась такой вот историей непрогрессивной, феодальной. Прогресс начался с Октябрьской революции. Можно много говорить о казахстанской дипломатии. Ну, во-первых, самое главное достижение – это международное признание. 25 лет назад о Казахстане мало кто знал. Другое важное достижение Казахстана – это демаркация и делимитация нашей границы. 11 тысяч километров – это огромный труд, это заслуга нашего Министерства иностранных дел. Третье наше достижение – это огромный вклад в ядерное разоружение, нераспространение. Сам президент говорил, что есть люди, которые хотят принизить мужественность этого важного политического шага. Они говорят, что Казахстан отказался от ядерного оружия, потому что у него не было специалистов, ядерщиков, и не знали, как обращаться с ним, ядерным оружием. Были у нас и специалисты, и была инфраструктура. Был 4-й в мире ядерный потенциал. Это более 100 баллистических ракет, 120 ядерных боеголовок. Но Казахстан отказался от этого. Почему? Потому что Казахстан сам на себе испытал ужасы атомного оружия. Как вы знаете, в Казахстане проводились с 1949 года ядерные испытания в атмосфере, затем под землей. I want to first of all congratulate him. 20 years ago, Kazakhstan made a decision not to have nuclear weapons. And so I very much appreciate his leadership. Нельзя сказать, что мы являемся идеальной демократией. Как нельзя этого сказать ни об одной, наверное, стране. Мы рассматриваем демократию не как начало пути, а как конец пути, как какой-то стратегический, как точка назначения, куда мы должны прийти. И в начале нашей независимости нам нужна была сильная президентская власть, потому что после распада Советского Союза Казахстан оказался в очень трудном экономическом положении, в очень непростом внешнеполитическом окружении. И нужна была очень сильная президентская власть. Она себя оправдала. Но сейчас, после того, как мы выстроили сильное государство, государственные институты, мы можем идти дальше. И поэтому президент недавно, буквально на днях, 3 июля, подписал указ о перераспределении полномочий между президентом, правительством и парламентом. Согласно этому указу, значительная часть, около 40 полномочий, которые раньше принадлежали президенту, перейдут к парламенту и правительству. Роль правительства и парламента увеличивается, усиливается. Например, теперь парламент может выражать вотум недоверия правительству. Если раньше у нас существовала практика президентских указов, имеющих силу закона, то теперь эта практика отменяется. Таким образом, мы усиливаем демократию в Казахстане и идем к этому, мы шли к этому в своем ритме, учитывая как международный опыт, так и свои собственные потребности. Считаю, что нет какой-то универсальной модели демократии, поэтому нужно идти, учитывая все вместе, весь контекст, внешнеполитический, внутриполитический, экономику, экономическое развитие страны, что и делает руководство нашей страны. Schimbările din Constituția Kazakhstanului sunt făcute cu prudență, pentru că, din istoria lor recentă, kazahii au învățat pragmatismul pașilor mici.
Salem, Mr. Abayev. Bună ziua, Dana. Мы стали на ноги, мы стали гораздо более состоятельными, мы научились многим вещам. И этот термин мы использовали и в начале 90-х. То есть нельзя говорить о том, что политика была, вообще не трогали политику, занимались только экономикой. Начиная с первых дней независимости занимались политикой и занимались политическими преобразованиями. Но во главу угла, в первую очередь, мы ставили экономику. Приведу простой пример. У нас был политический кризис, когда парламент на тот момент был распущен, и президент взял на себя часть, в том числе и законодательной инициативы. И, насколько я помню, более 40 указов, имеющих силу закона, президентом было подписано. Но это были указы, которые позволили прийти инвестициям, позволили реформировать экономику. В этой сфере была такая проделана работа. Поэтому мы придерживаемся этого принципа. И в том числе это говорит о том, что мы начали жить лучше. Building democracy is a very long and bumpy journey. I'm talking about shaky situation and instability, and we are from Romania and we know very well that. Do you see some similarities and some differences between us? Конечно. Я знаю Румынию, прекрасно знаю столицу вашу, Бухарест. И Румыния, она очень колоритная страна. И я думаю, что именно в этом мы вышли, в принципе, наверное, из какого-то общего прошлого. Хотя вы и не были Советской Республикой, но какие-то корни социализма у нас общие. Поэтому я абсолютно уверен, что у нас ждет большое перспективное будущее, сотрудничество хорошее. Мы активно работали в Румынии нашей компанией. Я думаю, что общность интересов, это подразумевает в виду, что и мы, и вы хотите жить благополучно, в мире, в согласии. В этом направлении у нас много общего и большое будущее. Я думаю, прекрасно, кстати, был сегодняшний день Румынии на Экспо. Ваш прославленный артист очень сильно впечатлил и зажег всех нас. Поэтому, я думаю, и у нас есть румынская диаспора, которая живет в Казахстане. Она тоже может быть прекрасным мостом во взаимоотношении между нашими странами. Поэтому успехов и благополучия Румынии, так же, как и Казахстан. Este o vizită, din păcate, după 9 ani de absență a oricărei vizite a unui ministru de externe în Kazakhstan, o țară care dorește să-și croiască un viitor și care în mare parte a și reușit și care în 25 de ani de independență, de la stabilirea relațiilor diplomatice, că vă refereați la asta, a României cu Kazakhstanul, a reușit să construiască o capitală modernă, Astana, care este impresionantă. Este membru nepermanent al Consiliului de Securitate, are un mandat în Consiliul de Securitate și e gazda uneia dintre cele mai mari expoziții care s-au organizat în lume pe tema energiei viitorului. Și din acest punct de vedere trebuie să recunosc că, într-adevăr, sunt lucruri foarte concrete care s-au făcut în Kazakhstan și din discuțiile pe care le-am avut înțeleg că sunt și proiecte pentru viitor foarte interesante din punctul lor de vedere. În aceste proiecte de viitor, mesajul pe care l-am primit de la autoritățile de aici, de la primul ministru, de la vicepreședintele Parlamentului, de la ministrul de externe, este dorința de a colabora cu România în vederea dezvoltării raporturilor noastre și în domeniul economic, care e acum mai mult concentrat pe energie și lărgirea acestei cooperări și la zone cum ar fi agricultura, cum ar fi cercetarea științifică, tehnologia informației, inovație, turism și în alte zone.
Și din punctul nostru de vedere, sigur că există un interes, este cel mai mare partener economic al României în Asia Centrală, iar noi reprezentăm pentru Kazakhstan, și cred că acesta este unul din elementele de interes, reprezentăm porta de intrare în Uniunea Europeană. Deci, din acest punct de vedere, trebuie să vă spun că am găsit totală disponibilitate pentru niște proiecte care în viitor să conducă la relansarea colaborării dintre România și Kazakhstan. Mai mult, și pe teme internaționale, am avut și o discuție cu domnul ministru Abdrakhmanov, pe teme de relații bilaterale, dar și pe teme generale de politică. Avem viziuni comune și cred că ne putem sprijini reciproc. Avem încheiat și un acord de înțelegere de sprijin din partea Kazakhstanului pentru alegerea României în 2019 în Consiliul de Securitate al ONU, care mi-a fost reconfirmată și cu ocazia vizitei aici. Și există după aia și un interes foarte mare a Kazakhstanului pentru președinția Consiliului Uniunii Europene, care va fi asigurată de România în 2019, perioadă în care Kazakhstanul ne-a propus ca una din temele pe care le-am putea avea în vedere să se refere la dezvoltarea colaborării și parteneriatului între Uniunea Europeană și Asia Centrală ca una din posibilele teme pentru președinția Consiliului European pe care o are România. În plus, de ce să nu vă spun adevărul, apreciem și modul în care comunitatea românească din Kazakhstan este sprijinită de către autoritățile locale și de către autoritățile centrale. Am făcut o vizită la Karaganda și cu această ocazie am vizitat și Universitatea de Stat din Karaganda, unde a fost creat primul lectorat de limbă, literatură și cultură română din întreaga Asie. Este singura instituție de acest gen care funcționează pe baza unor înțelegeri între cele două ministere de externe. Relațiile diplomatice dintre România și Kazakhstan au ajuns la un nivel strategic în 2007, odată cu achiziționarea Rompetrol. Kazahii s-au apropiat de Europa, iar noi am primit o infuzie de capital. După 10 ani, compania se află în fața unor noi provocări. Change of our shareholding structure and CFC, one of the largest Chinese private enterprises, to be a partner of KazMunayGas, I think it brings in front of us even greater opportunities. The whole philosophy of this partnership is based on combining the resources of Kazakhstan, expertise of running the business in European market, plus financial power of Chinese company. And combining all these ingredients will transform KazMunayGas International into investment platform in Europe. So that, I think, the ambitions of two shareholders are actually even greater right now to transform KazMunayGas International not only into a strong Romanian player, which is already it is, but into a regional player operating in South and Central European markets and Black Sea and Mediterranean basin. I would like to ask you about similarities between our two nations. Well, indeed, I have spent already a number of years in Romania, and I have to admit I really feel comfortable living in Romania and working with my Romanian colleagues, interacting with Romanian people. What I would see as a similarity between our two nations is that both Kazakhstan people and Romanian people are very open-minded people.
We have a more or less common past. Our countries are having this communist past behind us. And we are a young nation, I would say, coming out from this common past. And we look forward to implement all the best initiatives that are currently existing in developed economies, developed countries. We are very open-minded, so we left behind all these negative things which are coming probably from our past, and we want to do all the best for our countries. Talking about our company, we think that that we have this multinational team of young people. This is one of our key competitive advantages, that we are common. We have a lot of things in common, but we are different, and this makes us stronger, because we can see same things from different perspectives, having a good argument, constructive one, and eventually come to the best decision. Kazakhstan economy historically, and when I say historically, I mean from during the Soviet time as well, was based on supplying raw material, exporting raw material, including crude oil, metals, uranium, etc., etc. So now our president sets an ambitious goal on switching our economy from being a raw supplier to the end product supplier. And if we talk about energy, for example, we think that it is very important to develop the petrochemistry, to start exporting end-user products. I think that hosting Expo, for us, it is a very ambitious goal, ambitious target. Why? We are now promoting absolutely new idea, promoting the green energy, promoting the green economy. It is very important to attract the attention of the world community to these topics, and then promote the new kind of approach to world economies. Dincolo de statistici, expoziția internațională din Astana a lansat noi provocări pentru toate țările participante. Viitorul energiei regenerabile, noi surse de energie verde, soluții alternative la formele actuale de producere a energiei, toate acestea au purtat amprenta curiozității și tenacității kazahilor. We fully understand that this exhibition is not just a 3 months of a bright event. Exhibition, and it is a legacy. It is a big program for the Kazakhstan for many years towards. The result of this exhibition for our people and for our infrastructure and for the development of the country, we will feel for many years in the future. And that's why we are absolutely sure, and there is no doubt for anybody in our country, that this money were not wasted for nothing. We already see that with the creation of the infrastructure of the exhibition, we created absolutely new district of our new capital city. We, as you know, we are planning immediately after the exhibition to establish here the International Financial Center of Astana. We are planning to establish here different educational centers. We are planning to create here some additional places which will be really attractive for the tourists, and many other things. How many events, cultural and sportive events, do you have? We have around 3,000 during 93 days. It's like not only the big events, but from small events up to the huge stadium concerts. We're doing the master classes about art, about the future energy, about the renewable energy. We have some really emotional moments when we had more than 100 couples making a wedding here. At Expo. Yeah, it was a special day, and they all came with dresses. It was on the day of Astana, around 6th of July, and it was really great. Then they had their moment for the life moment, yeah, and that they shared with us. So it's really cool. It's How many couples? 100.
So it's a very touchy moment, you know, and we're glad that we participated in their destiny like this. I think your brand of your country will be changed. For sure, after Expo. I believe our, let's say, brand identity is, first of all, the multicultural country. That's very important nowadays when the separation is taking place all over the world. And Kazakhstan is becoming this country where we can see all the different nationalities and religions, and people are living friendly and in peace. That's the most important. The peace part is very important, and Astana is positioning itself very good towards on international political arena as a city and a country which connects the bridges. And I believe that's thanks to our president, because that was his politics and his forward vision for the country all the way back in the 90s. And now it's all happening, and that's definitely one of the biggest achievements of his life as a human being, I believe. Okay, but in the future? In the future, he's a human. Yeah, he's a human, but the politics, the policy, the vision that he has brought, I believe now all Kazakhstanis understand that it was right. And it's not something artificial, it's something that came very natural in our souls and our vision for our country. So it's already the culture of human beings, and only during the independence of Kazakhstan, we have already grown up people who are 20, 25 years old, and they understand that it's something which they have to follow. Not have to, but they want to follow. Salim, Bună ziua. glad to meet you. Nice to meet you. This is beautiful. You have done a wonderful job here. How many volunteers are working here? Well, in general, we have more than 4,500 volunteers, and they're helping us in organizing this expo. Every day, we have more than 1,500 volunteers joining us at Expo, and we have a big team of 150 international students coming from 44 countries. And I would like to say that all of these guys, they really make the special atmosphere at Expo, and they are very, very helpful. You are a PR specialist. I am. Expo 2017 is a challenge for you. Sure, it's a great project and amazing project. What was the most difficult task for you? Well, the most difficult task was not just to promote the project itself, because it was quite complicated to pursue a multi-branding strategy to promote not only Astana Expo, but the country, Kazakhstan, and the capital of Kazakhstan, Astana. And I'm proud to say that this year Astana was included in top 52 places to visit by New York Times, and Astana was included in top 10 places to visit in Asia by Lonely Planet. And starting from the beginning of this year, we managed to publish more than 7,500 materials on mass media and with such different medias like CNN, CNBC, BBC, Discovery, Euronews, and others. And next week we are making the premiere screening of Megastructure movie with National Geographic. And it's dedicated to the architectural objects of Astana Expo, and especially the unique central object, the sphere, and the other objects of Astana. So it's really an amazing project, and we are happy that we have now 115 countries, 22 organizations participating in Expo, and we have a lot of people coming here from all over the world.
În 1993, președintele Nursultan Nazarbayev înființează bursa universitară Bolashak, ceea ce în kazahă înseamnă viitor. Așa s-au învățat valorile democrației direct de la sursă în țările occidentale. Peste 10.000 de tineri au absolvit universități de mare prestigiu din întreaga lume și apoi s-au întors acasă. Au ocupat imediat poziții în administrația publică sau în companii private și au trebuit să învețe să aibă răbdare în aplicarea democrației. Orașul Almaty este demonstrația cea mai bună. There are many different indices that are saying, and reports saying that Almaty is one of the top cities in Central Asia that is considered as young, and it's attracting a lot of people here. I graduated from Monterey Institute of International Studies in US, in California. I did my master's there, Master of Public Administration, and there were a lot of students of Bolashak program who graduated that program, and now they work in the public sector, or most of them do work in the private sector. And that's my strong belief that each of them is trying to improve, trying to make sure that Kazakhstan is developing and taking the road of good economic development. And then that's the road, and with all this big process of globalization and international trade. There are a lot of people who know not only English, but they studied in the best universities of China, Russia, and like European countries. And now we would have this good melting, I would say, hot pot, where all the people with all the different background and experience, they come here and they're in charge in some reforms in the government, or they're in charge of some new businesses or bigger businesses, and now they're trying to improve and make sure that Kazakhstan and Almaty, they're competing globally. Me myself, I wasn't sort of thinking to stay in the US. When I was there, I was looking around, I was studying hard, and I was saying, well, why cannot we all together make sure that all the things that are there in the US could be done here in Kazakhstan as well? And as you can see, we have this, the electronic government portal. It's a huge, big initiative, and it's been held by young people and was realized by young people. They were creating new processes, they were creating new sort of idea of how to get civil services. For instance, you have to, well, it was, you had to go somewhere physically, stay all the queue, and then wait for the people. Then the government official would say, well, you don't have this document, go away. We had this in our past, but now we're changing it. And now you can apply everything online. There are more than 100 different services that could be applied online. And for a person, there's no need to come. And it will take you only 5 to 10 minutes to get your new ID. I mean, there are new things that we're looking around, we're looking at the best practices abroad, and we're just applying them here. And when you say as a people, yes, I think that was the good, one of the best reforms that our president did. That's the Bolashak program. And he was heavily investing in this program, and he was giving it a priority, saying that this is our new generation, this is our future, that will make sure that Kazakhstan and Almaty will develop. Hello. Hello. I'm Dana. Nice to meet you. Altănai Mucanova a învățat în Marea Britanie la Exeter. S-a întors în țară și a muncit în mai multe orașe până să ajungă în Almaty. Acum este directorul adjunct al nou înființatei Kazakh Invest. Când am întâlnit-o noi, lucra cu 2 studenți de la MIT aflați într-un internship în oraș. Many people ask, you have opportunity to just to live in England or to choose any country. Haven't you been tempted to yes. stay there? Actually, we have we have to come back in Kazakhstan and work for 5 years. You signed a contract with the yes, state. we have a kind of contract, but I think without the contracts I would come back, because I born here in Kazakhstan, and nowadays our new generation are very patriotic. I think because our
policy making us to be patriotic. So maybe to study and make experience as our students, yes, exchange students for 3-6 months to make a new experience, make friends abroad, but not that's it, because I think it is better to work in your own country, because maybe in different region, our president always says you can move city from the city, but in the country, the the best from the best from the Massachusetts Information Technology University from the United States of America. Right. Hello, my name is Madeline. I just graduated from MIT with a degree in aerospace engineering, and I'm originally from Wisconsin, which is in the Midwest of the United States. I am in Kazakhstan for the summer after graduation to intern with a few different places. I actually just started here a couple days ago, and I'll be helping out here in the innovation department to evaluate some innovations that have come through as potentials for working in Almaty, as well as bringing in some new ideas from my experiences in the United States. Hi, I'm DeMarcus. I'm also from MIT, and I'm a computer science major. I'm 19, and I'm originally from Richmond Hill, Georgia, which is close to Savannah. And I've been here for 6 weeks, but I just moved to the Center for Investors a few days ago, and I'm also looking at projects to help develop Almaty. I think that from what I've observed so far, Kazakhstan is, being a relatively new country, very excited about embracing being Kazakhstan. And just that own pride in country is helping to increase the investment in the country and increase the economy of the country. When you're asking, I think this is the policy of our president, because he is very smart and diplomatic person. He tries to take everything, the best from each country. From the MIT, I think it would be interesting to take approach how to develop innovation and IT technologies, computer science as well, how to sell any product with in a competitive way according to international taste. Diplomația bine făcută deschide porțile investitorilor mari. Kazahii știu să negocieze cu cei puternici, iar Kazakh Invest este, se poate spune asta, un instrument diplomatic creat cu scopul de a accelera implementarea proiectelor economice și financiare. Orașul Almaty produce 20% din produsul intern brut al țării, adică 45 de miliarde de dolari numai anul acesta. Salem? Bună ziua! Salem? Bună ziua! This year, our president directed us the new priorities. It's attraction the more investments. Also, modernizate all the industries that we have for the new, because in the trend of the world now, it's modernization 4.0. That's why Kazakhstan is also should be part of that. So the chairman board of this new organization is the prime minister. We are brand new here. The first step, it was coordinated for the one work from the one window. So it's like a bridge between government and investors. The Kazakh Invest organization is concentrated in providing one window, which includes consultation issues and supporting issues. And we work in cooperation between each other. So we try not to invite foreign businessmen in our city office. We try to do it in their office. I can claim that Almaty city, it's not only for the Kazakhstan, it's a business city, it's for whole Central Asia. For example, GDP of the city, it's 3 times bigger than Kyrgyzstan and Tajikistan. And we have more than 14,000 international entrepreneurship in Almaty city. That's why we have a big stress to provide good climate for them, good lifestyle. Opening new offices, it's also provide new taxes, it's new labors. Do you have some figures to show us? Last year we attract $2 billion USA dollars of the investments. 15% of that it's foreign investments. This trend is always goes up and up.
every year. That's why I think now Kazakhstan is in doing business ranks. It's in 35th place. Afwan este fiu de diplomat. A ajuns în România în 2014 împreună cu familia. Pasionat de fotbal, s-a înscris la o școală din București. Nu a lipsit nicio zi. Marius Sandu îi este antrenor doar de un an. Prietenul lui cel mai bun este un român. Afwan, câți ani ai? 10. 10 ani. De când faci fotbal în România? De la 9. De un an de zile. Sunt copil bun, face parte din copiii care au evoluat în mod constant de când a venit la clubul nostru. Ele sunt într-o continuă evoluție, au trecut pe rând prin toate fazele, să spunem așa, etapa de inițiere, etapa intermediară și acum face parte dintr-o grupă avansată, unde el putem spune că evoluează în mod constant. Vine la toate antrenamentele, ceea ce este cel mai important pentru noi, nu lipsește, este foarte implicat în activitatea sportivă și nu putem spune decât că este pe drumul cel bun. Afwan, ce fotbalist cunoști din România? Alibek. Alibek. Alibek? Știe pe Îți Alibek. place Alibek? Nu prea îți place. Da, de Hagi ai auzit? Da. Și ce zici de Hagi? He is one of the best players in history. In history? Do you think so? Yes. Afwan, are you sure? Yes. Is the best? Not the best, but one of the best. One of the best. Oh, I'm sorry. Yes. And you want to meet him? Do you want to meet him? Yes. Maybe one day. Prin intermediul Academiei noastre, noi suntem și partener oficial al Academiei Gheorghe Hagi, Academie de fotbal. Prin intermediul lor căutăm să promovăm tinerii, cum este chiar Afwan, într-un an și jumătate, 2, să poată să facă pasul către acest club. De ce nu? Afwan, tu vrei să mai rămâi în România să faci fotbal? Da. De ce în România? De ce nu te duci la tine? Noi nu avem cluburi prea bune. Prea bune? Aici sunt mai bune decât la tine, nu? S-a integrat foarte bine, cred că cântărește foarte greu și faptul că el s-a apropiat foarte mult de copii și a creat în tot acest timp niște conexiuni destul de profunde cu Cine ei. e prietenul tău cel mai bun? De la Champions, Jordan. Da. Cine? Jordan. E român? Este român. Mama lui este româncă, tata lui este israelian. Și voi sunteți foarte bun prieteni, nu? Da. I love him. Ai învățat românește de la domnul antrenor, de la colegii tăi de fotbal? Da, și la școală. Și ce poziție ocupă el în echipă? Mijlocaș central. Mijlocaș central și uneori vârf de atac. Ai marcat multe goluri? Ele sunt multe zone de creativitate, de pase, de Am văzut culoare. la antrenament. Cam acolo sunt. E mai altruist decât ceilalți. Da, este unul dintre copiii altruiști din echipă, ceea ce e foarte bine. Contează foarte mult în perspectivă acest lucru. Vă pot spune, în ultimii ani chiar am observat acest aspect, că sunt cei mai mulți copii de diferite naționalități care vin să integrează foarte bine chiar la clubul nostru. Da. Da. Ok. Diplomația se întemeiază nu numai pe științele sociale. O prietenie legată la vârste fragede poate însemna cât o victorie la masa unor tratative. Kazahii știu bine asta. Într-un timp record, au ajutat la înființarea unei grădinițe kazahe la București. Aici, copiii vorbesc limba rusă, engleză, franceză, kazahă, română. Bine ați venit în regatul nostru! Grădinița a început funcționarea în anul 2015. Câți copii aveți? În prezent avem 20 de copii. Părinții fiind de alte origini, fiind mama, să zic, kazahă, tatăl e austriac. Tatăl este kazah, mama este franțuzoaică. Deci, kazah, german, franceză, engleză. Da, mai mult se vorbește în limba engleză, ce se cere de la părinți. Engleza, kazaha, rusa și franceza. Aceste limbi sunt cunoscute și de personalul care lucrează în această grădiniță. Patricia Lazar este numele meu. Și sunt mămica lui Andrei. Mama lui Andrei. De ce l-ați adus pe Andrei aici? Copilul meu este foarte fericit. Chiar dacă copiii nu sunt din România, sunt din foarte multe țări.
Și asta pe mine mă face să mă simt puțin mai sigură pentru viitorul lui. Pentru noi este întotdeauna o surpriză ce se întâmplă la grădiniță, dar faptul că el zâmbește foarte mult și că venim fericiți și plecăm fericiți în fiecare zi, asta îmi confirmă tot ce v-am spus mai devreme. Ребенок бежал в садик, плакал, когда я даже забирала его. И если счастлив ребенок, счастлива мама. Дружба для казахов. Дружба – это потребность, это внутренняя такая вот черта. Она, наверное, связана с тем, что казахи жили в степи, и нужно было жить в дружбе друг с другом, нужно было друг другу помогать, нужно было быть солидарным. Поэтому дружба для казахов – это не пустое слово, это не просто улыбка, не просто доброжелательность. Дружба – это солидарность, дружба – это взаимная поддержка, это помощь, это такое вот практическое доказательство верности и такой расположенности.